Bun, de salutare lume, cât am închis videoclipuri, a crescut un copac imens și da, vreau să ne facem casă în el, e foarte fain și n-am putut să opresc videoclipul când era așa frumos, de că știam că crește așa. Dar au crescut copaci în zigzag, uitați, pacia, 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 în zigzag. Cum vrei să faci asta? Fac casă în copac, după aia tai copacul până dispare și după ce a dispărut, gata, pa, pa. Rămâne casa. Dar bine că avem 50 de tone de lemn și ne ajunge. Și cobblestone trebuie. Și lemn. Da. Bun. Deci. Bă, să facem... cum să facem? Din lemn, din scânduri și piatră sau fac chiar să pic jos? Sau din scânduri... Da, adică pereții din ce să fie? Piatră sau scânduri? Că nu știu. Bine, deci îl fac din ce vreau eu. Îl fac din blocuri de diamond. Deci avea atâtea. Bun. Deci, cam cât de mare să-l facem? Cred că o să-l facem de aceea până aceea. Până... fac dispare. Nu dispărea mai așa ușor. Până aceea. Și până... Stai un pic, până pe aceea, dar cum trag eu până aceea o linie asta? Fac, sper să nu pic, să-mi rup coastele. Până acolo. Cum vine? Spargeți copac. Tuc. Aoleu, fac ăla mai sus. De... na. Structura de jos. Bun. Deci așa va fi. Bine. Și acum asigur că t-au oprit el microfonul, începe să mă înjure, să-mi zică gâții, mătii, rasa ta, nu mai știu cum, bla bla bla. Una, două, trei, patru. Bine. Să sperăm să... fac. Una, două, trei, patru. Bine, bine, ghiboș. Iar... bă, deci, una, două, trei, patru. Ghiboș. Ghiboș egal Gabor Regos. Stai, copacule, stai.